Era mare nevoitor și el e cunoscut, pistitor, și dacă ați văzut și în icoana lui, că are un leu lângă el. Așa cum am eu, ați văzut pe aici, motăneie. Așa are el un leu. Iată, dragii mei, că ne vedem iarăși. Vedem că a început postul mare. Fiecare știe mai bine ce-a făcut, cum s-a nevoit, dacă a intrat cu râvnă în post, dacă a început să țină postul, să schimbi ceva în viața lui, deci conștiința fiecăruia îi spune. V-am mai vorbit și săptămâna trecută de pregătirea de post. Acum am intrat în el. Știți cum e? Cu cât ne luptăm mai mult, cu cât ne nevoim mai mult, cu atâta o să ne încununăm mai mult, mai frumos, mai bine de Dumnezeu, prin harul Lui. Ce m-am gândit acum? Pentru că parcă pe 4 martie e Sfântul Gerasim de la Iordan. Să vă spun câteva cuvinte despre Sfântul Gerasim. El s-a născut undeva în Lichia, în Turcia de astăzi. Și de acolo, mai târziu, s-a gândit să călugărească. S-a dus în Tebaida, în Egipt, în zona aceea cu sfinți mulți la timpul ceala, cu nevoitori mari. S-a călugărit și s-a nevoit acolo o perioadă. După aia s-a întors din nou în patria lui, a stat o perioadă așa și de acolo s-a dus în Palestina. Și au făcut, să zicem așa, o mănăstire acolo, aproape de Iordan. Cei care ați fost la Ierusalim știți, mănăstirea Sfântului Gerasim, care are un leu așa, făcut la poartă din aramă ceva. Poate ați fost și ați văzut. Sfântul Gerasim a fost în perioada aceea, parcă în perioada lui Marchian și Pulcherea, împărații. Era în perioada aceea când a fost al 4-lea sinod ecumenic împotriva lui Dioscor, care credea numai într-o fire a Mântuitorului. Și a fost atunci, s-au adunat Sfinții Părinți la sinodul ăsta și-au dat anateme pe Dioscor și parcă Eutihie. Și s-a încheiat sinodul, să zicem așa, biserica se liniștise, dar s-au găsit câțiva care să spui că nu-s de acord cu sinodul, că nu-i bine ce s-a făcut. Și a început o vânzoleală din asta, o luptă. Sfântul Gerasim era în pustie atunci. Ei, s-a ridicat unul, Teodor, parcă îl chema, Teodosie, cam așa ceva, un eretic de ăsta, și a început să facă vâlvă mare că împotriva sinodului. Și a început să umble pe la puznici prin pustie, să-i convingă că, uite, sinodul a greșit, că așa, că și i-au prins pe mulți din puznici. Fiind singuri, acolo cu Dumnezeu, nu erau atât de, cum se zice, plini de carte. Erau în simplitate acolo și i-au prins pe mulți din ei. Și mai mult decât atât, împărăteasa Evdochia, Eudoxia Evdochia, era la Ierusalim atunci. De fapt, s-a așezat acolo la Ierusalim. Și a fost prinsă și ea. Deci i-a ajuta pe eretici, fără să-și dea seama că e rău. Și atunci
așa, cu nedreptate, cum se spune, l-a dat jos pe patriarhul Iuvenalie atunci a Ierusalimului și s-a pus patriarh Teodor sau Teodosie. Stai că par scrisesem undeva că nu-i mai țin minte pe toți. Da, Teodosie îl chema. Și o luat cu, așa, cum se zice, cu japca, scaunul patriarhal a Ierusalimului și a fost pus de oamenii lui patriarhul Ierusalimului susținut de Evdochia, din împărăteasă. Și bineînțeles, atunci, de la unul la altul, s-a ajuns și la Sfântul Gerasim. Și l-a prins și pe el o leacă fără să-și dea seama lucrul ăsta, toate că era cu viață sfântă, din neștiință. În aceeași perioadă era și Sfântul Eftimii cel Mare și alți nevoitori în pustii, care când au văzut asta aveau darul de la Dumnezeu și au dat seama că e înșelare și s-au dus mai în adâncul pustiei, ca să nu fie prigoniți. Ei, și atunci s-a dus Sfântul Gerasim la Sfântul Eftimie și au înțeles că e greșit asta, pe calea pe care o luase. Și atunci imediat și-a revenit și Sfântul Gerasim și a continuat. Ei, între timp și patriarhul, atunci și împăratul de la Constantinopol, și-a dat seama de rătăcirea asta și-a trimis imediat să-l scoată pe patriarhul ăsta Teodosie din scaun. Atunci a priceput și împărăteasa că a greșit și ăsta, când a văzut că vine ordin de la împărat, a fugit și s-a ascuns prin Sinai pe niva Teodosie și s-a liniștit biserica. S-a făcut pace în biserică, adică toți ăștia care țipau și strigau că ei au dreptate, ușor, ușor s-au retras, care s-au întors la biserică, care nu, s-au dus cu tot cu erezia lor deoparte. Și s-a instalat pacea în biserică. Ei, Sfântul Gerasim s-a pus pe nevoință acolo. Ce făcea la mănăstirea lui? O pus o rânduială. Toți care trăiau acolo, după ce aveau o așezare, să zicem, așa, după ce treceau primii ani din nevoință, se retrăgeau, deci 5 zile pe săptămână, se retrăgeau în pustie, fiecare la o chiliuță a lui acolo retrasă, doar cu pâine și apă. Și împleteau rucodelii, lucru de mână. Și se nevoiau acolo alea 5 zile în nevoință. Rugăciuni, tăcere, post și împletirea la ceea ce făceau. Iar sâmbătă și duminică vineau în mănăstiri cu toții ca să împărtășească cu Sfintele Taine. Se spovedeau, se împărtășeau și gustau o masă împreună acolo. Un pic de vin, ceva ce aveau cu ulei, ceva ce își permiteau, cumva o dată la săptămână. Și după aia iarăși se retrăgeau. În felul ăsta duceau o viață de nevoință. Și dacă tot acum postul mare, se spune că Sfântul Gerasim, postul mare, îl ținea tot postul, până la Sfânta Înviere, fără mâncare deloc și fără apă, doar cu Sfintele Taine, se împărtășea. Și cu harul lui Dumnezeu reușea să țină postul mare până la Sfânta Înviere. Cu omenește, știți, e imposibil, dar cu darul lui Dumnezeu se poate. Și așa se nevoia Sfântul Gerasim acolo. Ajunsese la o măsură mare, zice, alunga și duhurile necurate din oameni. Era mare nevoitor. Și el e cunoscut peste toți, și dacă ați văzut și în icoana lui, că are un leu lângă el. Așa cum am eu, ați văzut pe aici, motăneie. Așa are el un leu. Și de unde a ajuns să aibă leul la mănăstire? Spune că odată a venit un leu din pustie, avea o rană la picior, avea un ghimpi mare înfipt în laba piciorului și îi se umfla să nu mai putea pune piciorul în pământ. Și-a venit la Sfântul Gerasim, s-a apropiat de el, s-a plecat așa capul la pământ și i-a întins laba, i-a arătat că are nevoie de ajutor. Și atunci Sfântul Gerasim i-a luat laba în mână, ușor, ușor, i-a scos ghimpile, i-a curățat rana, i-a bandajat piciorul și s-a vindecat leul. Și ca să vedeți sfințenia Sfântului și recunoștința animalului. Deci ceea ce a simțit el ca la Adam în rai, nevinovăția, curăția. Și de atunci ce-a făcut leul? Nu l-a mai părăsit pe Sfântul Gerasim. Îl urma ori și unde se ducea Sfântul Gerasim,
Leul era ca un motăniel de la ascultător în urma lui. Și atunci Sfântul Gerasim zice, măi, dacă toți stai aici, îi mai dăm de mâncare, ți dăm și de treabă. Adică l-a încadrat cumva, așa zis, oarecum în programul mănăstirii. Și a spus, ce pot să-i dau la leu de treabă? Aveau un catâr la mănăstire și ei cărau apa din Iordan, care era o distanță destul de mare, zice aproape 1 kilometru până la Iordan. Și de acolo cărau apa cu catârul. Și i-a spus la leu, că dacă leu asculta, cum se zice, înțelegea limba Sfântului, zice, uite, de azi înainte tu o să ai grijă de catâr și o să îl scoți la păscut și nu mai atâta. O să te duci la Iordan să aducă apă. În ce fel? Catârul avea un fel de vase care atârnau într-o parte și în alta pe el. Și intrând în Iordan cu catârul, intra leu catârul prin Iordan, până ajungea și se umplea vasele celea cu apă. Și după aia ieșea din Iordan și vinea, aducea vasele pline cu apă. Și asta era ascultarea leului. Ei, o trecut timpul, se minunau toți de ascultarea leului, așa. Și odată leul s-a dus, adusese apă și acum lăsase catârul să pască un pic pe aproape de Iordan, pe acolo, că era iarbă verde, așa, și catârul păștea. Ei, și leul s-a depărtat un pic mai încolo și s-a pus la soare. Că ați mai văzut, care ați mai văzut și în filmări, că la lei îi mai place să doarmă la soare. Și s-a pus acolo, ei, catârul păscând s-a depărtat mai mult o leacă de zona lui. Și a trecut o caravană de acolo cu un negustor care avea câteva cămili. Mergea spre Ierusalim, unde se ducea el, în partea aceea. Și ce a făcut ăla? Când a văzut un măgar, un catâr acolo, că păștea singur, ce a zis? Băi, e animalul pe aici. A văzut că e blând, l-a luat, l-a legat de cămili și a plecat. Ei, după un timp s-a trezit și leu. Băi, m-a dus eu catârul să luăm apă și să ducem. Când s-a dus, nu-i mai era catârul. S-a dus leu, a umblat toată ziua aceea, a urlat pe acolo, l-a strigat. Tot malul Iordanului, la deal, la vale, nimic. Și a venit la mănăstire cu capul plecat, cumva că exact ca unul de cel din mănăstire care nu a făcut ascultarea cum trebuie. Așa și el, că a dormit și a pierdut catârul. Și a venit în fața Sfântului Gerasim cu capul plecat. Și zice Sfântul Gerasim, leule, unde-i catârul? Nu zicea nimic, capul plecat, așa, ce să-i explice el că nu știa nici el unde. Și atunci a zis Sfântul Gerasim, zice, după cum stai tu cu capul plecat, mi se pare că l-ai mâncat. Așa că de azi înainte nu vei fi liber. Ceea ce făcea catârul, aducea apă din Iordan, de acum ai să aduci tu apă. Și i-a pus vasele pe leu și îți dai seama, leul nu e animal de ăsta să care, de povară, cum ar fi. Era o osteneală mare pentru el. Și îi punea vasele așa pe el, ca pe catâr, exact. Și se ducea leul la Iordan, intra prin Iordan, se umplea vasele și cu o steneală multă aducea la mănăstire apa. Ei, o trecut o perioadă așa și era oarecum, adică pedepsit leul mai nevinovat, să zicem. Și a venit un negustor pe acolo, adică un om așa care cu posibilități, să zicem, care îl iubea pe Sfântul Gerasim. Și a văzut pe leu aducând apă și a zis, da, de ce l-a spus pe leu la osteneală? Păi zice, uite, cred că a mâncat catârul și de asta. Și atunci o dat el 3 bai de galbini, 3 galbini de aur, cum era atunci, și a spus, măi, cumpărați alt catâr ca să nu se mai ostenească leu. Și a cumpărat alt catâr și i l-a dat din nou în grija leului, cumva, adică l-a lăsat liber pe leu acum, nu mai căra el apă. Și uite așa, și-a continuat ei treaba acolo. Trecând un timp, leul era să plimba pe malul Iordanului. Negustorul ceala o trecut din nou pe acolo. Și avea și catârul legat de cămilile lui. Făcea negustorii, avea încărcat ceva marfă și pe catâr acum. Și când l-a văzut leul și l-a recunoscut, când a început să ragă de bucurie, și bineînțeles de acolo i-a răspuns și catârul l-a recunoscut, și a început să alerge cu toată viteza, cum era el mare spre negustor, ăla o lăsat și cămile și-a fugit
Și ăsta s-a dus repede, l-a apucat de căpăstru pe catâr și, bineînțeles, fiind legat de cămilii, cu tot că cămilii le-au adus la mănăstire, încărcate, cu grâu, cu vin, cu ce avea negustorul pe ele, tot. Și-au venit la mănăstire. Și atunci a înțeles Sfântul Gerasim, l-a văzut așa și da, măi, că el răgea bucuros Leo, că uite, n-am mâncat măgarul, catârul. Și atunci, da, măi, zice, o zis Sfântul Gerasim, uite că nu l-ai mâncat și te-am pedepsit pe nedrept. Zice, de acum să te chemi Iordan. I-a pus numele de Iordan, cumva, că el căra apa de la Iordan, așa și așa. Și atunci l-a lăsat liber, cumva, adică de orice, așa, prin mănăstire pe acolo Leu. Se ducea când vroia, vinea când vroia, adică cumva își restabilise cumva drepturile lui, așa. Dar tot timpul era acolo prezent și Leo, prin jurul Sfântului Gerasim. Deci nu era zis să nu vii la el, să nu așa, deci... Și-au trecut ani, au trecut. Sfântul Gerasim s-a nevoit acolo, a făcut multe minuni, s-a adunat foarte mulți în jurul lui, și-a venit timpul să plece din viața asta, Sfântul Gerasim. Și-a plecat. Și din rânduiala lui Dumnezeu, Leu în ziua aceea era plecat univa, pe la Iordan încolo, nu a venit. Și părinții, fiind cald în zona aceea, cum a murit Sfântul Gerasim, să zicem, pe la amiază, până seara l-a îngropat. Și a doua zi a venit Leu. Și s-a dus unde știa că e Sfântul Gerasim. A început să ragă, că el vinea cumva, îl saluta în fiecare zi pe Sfântul Gerasim, lua ca o binecuvântare. Și a văzut că nimic, Sfântul nu iese. Și a început să alerge pe mănăstire, să ragă acolo, striga pe Sfânt, nimic, nicăieri. Și atunci un ucenic apropiat a Sfântului a venit la el, parcă Savat îl chema. Ei, Iordane, nu mai plânge, zice, că ne-au părăsit părintele nostru, au plecat. Leu mai tare răgea. Zice, nu mă crezi, hai cu mine. Și s-a dus la mormânt. Și atunci ucenicul ăsta Sfântului s-a pus în genunchi și a început să plângă acolo la mormântul Sfântului Gerasim, că îl iubea mult, plecase, fusese povățuitorul lor, părintele lor. Și atunci Leu, când a înțeles că acolo e Sfântul, așa, și l-a văzut și pe Savate plângând, a început și el, s-a plecat așa genunchii, cumva picioarele ca în genunchi și a început să-și lovească și el capul de mormânt și răgea, plângea și el acolo. Și o să așa mult timp a făcut până a murit acolo pe mormântul Sfântului Gerasim. Adică așa a îngăduit Dumnezeu să arate sfințenia Sfântului și așa dragostea Leului față de Sfânt, cumva, că nu mai suporta să trăiască că nu-i era Sfântul. Așa a îngăduit Dumnezeu lucrul ăsta. Și în felul ăsta o pleca și Leu, cum se zice, de aici. Deci l-a slăvit Dumnezeu pe Sfântul Gerasim în felul ăsta, ca să înțeleagă că și animalele cele necuvântătoare l-au cinstit. De asta și în mănăstire acolo, Sfântul Gerasim, ăsta Leu, Iordan, îi făcut la poartă mare, cum am spus așa, iar în icoane, peste tot, Leu îi alăturea și măgarul. Cei doi îs la picioarele Sfântului Gerasim. Da, Sfânt mare Sfântul Gerasim. Cei care ați ajuns la Iordan, poate ați ajuns și la mănăstirea lui, la moaștele lui acolo, că izgonitor de duhuri necurate, are mare putere asupra diavolilor, că din viață i-a dat Dumnezeu darul ăsta Sfântului Gerasim. Deci, vedeți, dacă ne luptăm pe calea lui Dumnezeu, să ne curățim o leacă de toată murdăria asta care o adunăm noi, prin gânduri, prin fapte, prin tot ce facem noi, și ne apropiem mai mult de Dumnezeu și vine harul lui Dumnezeu la noi, să îmblânzesc și animalele în jurul nostru. Încep să ne recunoască ca un fel de Dumnezeu al lor, așa cum a făcut Dumnezeu pe Adam în rai, când i-a spus Adame, toate animalele la picioarele tale, ia și le pune nume și toate o să te asculte pe tine. Deci, vedeți, Dumnezeu tot ce a făcut în jurul nostru, le-a făcut ca să fie supuse nouă, dar nu să ne batem joc de ele, să ne fie supuse și noi să le arătăm și noi dragostea noastră. Dar pentru că noi ne-am depărtat de Dumnezeu
și ne-am murdărit cu tot ce se poate în lumea asta, toate urgiile, toate nebuniile, toate mizeriile ne trec prin cap, se depărtează harul lui Dumnezeu și atunci fug toate animalele, cât de blânde o fi, fug din jurul nostru. De asta avem nevoie de spovedanie deasă, de Sfânta Împărtășanie, de fapte bune, de rugăciune, participarea la Sfânta Liturghie cât mai des, ca în felul ăsta să ne miluiască Dumnezeu, să ne dea din harul Lui, ca să ne curățim și să putem fi mai limpezi, cu o hotărâre, dacă o luăm în viață, să o luăm pe cea care trebuie. Că vedem acum ce se întâmplă în lumea asta. Câtă nebunie, cât rău își fac unii la alții. Permanent, parcă toți vor acum, din ce în ce mai mult, să facă rău celorlalți. Parcă toți se implică să aducă, să fie, să provoace războiul cât mai mare. Parcă nu-i suficient câți oameni mor, nu. Dacă se poate, toată lumea se înarmează, toată lumea face ca un foc de ceala nu cumva să stângă. Toată lumea pune, unul pune benzină, unul pune lemne, unul pune hârtie, altul cartoane. Fiecare pune ceva pe foc ca nu cumva să stângă, adică să facă cât mai mare. Deci asta suntem noi oamenii. În loc să avem milă, să încercăm să nu ne mai facem rău unii la alții, să ne rugăm unii pentru alții, să ne ajutăm unii pe alții. Că în felul ăsta coboară pacea și harul lui Dumnezeu și se liniștesc toate. Da, nu intru mai multe, pentru că trebuie să încercăm să ne adunăm un pic în postul mare, să fim mai buni, să judecăm mai puțin, dacă se poate deloc, să ne spovedim mai des și să ne împărtășim mai des, că avem nevoie. Fără așa ceva nu putem merge mai departe. Da, dragilor, să ne ajute bunul Dumnezeu, Maica Domnului și Sfântul Gerasim de la Iordan, ca să putem duce postul cu pace, cu liniște, cu bucurie și cu putere până la capăt și să ajungem la Sfânta Înviere a Mântuitorului cu pace, cu drag, cu tot ce se poate. Doamne ajută!